Intelligența, despre care deja am avut ocazie să vorbesc, este o calitate a creierului care oarecum o putem înțelege. La un moment dat reușim să deosebim fără dificultate un comportament inteligent de unul care nu este. Dar geniu e ceva care depășește capacitatea noastră de a înțelege. Când vorbim de o lovitură de geniu, de o idee genială, chiar ne referam la ceva complet deosebit, absolut extraordinar și neprevizibil. Deci întrebarea pe care ne punem astăzi este: ce este geniul? Dar mai ales, e ceva care o putem folosi pentru noi? Salut și bine te-am găsit! Sunt Bruno Medicina, trainer, coach, autor sau cum deseori mi se spune, omul care aduce performanță. Și data fiind că uneori pentru a atinge o performanță de top chiar ai nevoie de o lovitură de geniu, despre asta vorbim astăzi. Când vorbim despre geniu, primul lucru care ne vine în minte este cineva cu o minte într-adevăr extraordinară. Ne gândim la Einstein, la Leonardo da Vinci, vorbim de un geniu muzical cum poate fi Mozart sau Beethoven, de un om de știință. În fine, știm că geniu este cineva care are o minte care depășește nivelul ordinar de performanță și atinge niște nivele pe care chiar nu le reușim să înțelegem. Adică, în timp ce inteligența e o calitate oarecum lineară, de la unul foarte prost, săracul de el, la normalitate, la cineva foarte inteligent, este oarecum un parcurs. Dar geniul e ceva unic, ceva rar, ceva neprevizibil, ceva care nu reușim să-l modelăm. Și tocmai ne întrebam dacă există o cale spre acest geniu, dacă este o calitate pe care o putem dezvolta în noi. Partea cea mai interesantă și despre care vreau să vorbesc astăzi este faptul că cuvântul geniu în acest sens este relativ modern, pentru că în Roma antica, în latina, genius se referea la tot altceva. Genius era spiritul interior pe care fiecare dintre noi l-are înăuntru, care ne protejează, ne oferă inspirație și ghid. Deci ceva complet diferit de conceptul de geniu modern. E partea într-adevăr interesantă, despre care mi se pare că deja am vorbit în trecut, pentru că mereu m-a farmecat și apoi eu sunt un pic obsedat cu lumea antică, este că cuvântul genius latin este de fapt traducerea literală a cuvântului grecesc daimon, adică demon. Deci, înainte din perioada creștină, în lumea greacă antică, un daimon, demoniul, nu era o entitate negativă, ci tocmai o entitate personală, spirituală, care protejează și da inspirație și ghide. Și nu întâmplător, Socrates vorbește foarte des despre demoniul lui. Acest concept de divinitatea interioară nu este deloc limitată la lumea greacă și romana antică, ci practic toate culturile din lume, de la cele mai avansate la cele mai tribale, au acest concept. De exemplu, hindu au concept de Ishvara ca zeitate personală,
Japonezii au concept de Shintei, tocmai ceva asemănător, fie aborigenii australieni, dar și indienii din America au concept de totem sau chiar animal totem, ei sunt mai așezate pe partea naturală și evident nu avem nevoie să ne întoarcem la creștinism, că fiecare dintre noi are sau un sfânt protector sau, cum se spune, îngerul pazitor. Deci, în orice cultură a existat acest concept de o divinitate interioară care te ghidează, care te furnizează inspirație. Și acest concept că opera de artă, dar și matematica, și științifica, și literară, ca fiind rezultatul de un proces intern și personal, este un concept extrem de modern. Adică nici un artist sau un autor sau un om de știință din vremea antică, dar vremea antică vorbesc de Mozart și de Beethoven și de Bach, ar fi considerat că el era adevăratul autor. Mozart spunea mereu că el scria sinfonie cum dacă cineva ar fi dictat, adică el scria ce percepea ca un ceva. Evident că apoi, de când a existat psicanaliza, a existat Freud, această entitate externă acum este numită subconștientul sau creierul, partea dreaptă a creierului, dar mereu conceptul este mereu aceeași, adică este un ceva care înainte era mai poetic, mai metaforic, acum e mai științific, dar de fapt care nu știm cum este, e la care putem apela pentru a primi ghid, inspirație, idee și știința ne proteja. Și nu întâmplător, cât de ori, chiar în limbajul comun, când avem scapăm de ceva periculos sau ne vine o idee deosebită, zicem, băi, îngerul meu pazitor chiar m-a ajutat. Poate un fel de a spune, poate nu. Asta evident ține de credințe fiecăruia. Adevărul este, cum spunea, că nu întâmplător, în toată istoria, în afară de perioada noastră, micuța modernă, orice autor, înainte de a se apuce de scris ceva sau de compus sau de pictat, a mereu apelat la o divinitate, la muza, care îi furnizează inspirație. Ce înseamnă chestia asta de un punct de vedere practic? Adică acel lucru pe care noi numim geniu, e ceva la care putem să facem apel? Părerea mea este că categoric da, pentru că la un moment dat oricine are de a face cu copii se dă seama că orice copil este un geniu potențial și nu încetează să ne mire capacitatea de a găsi interpretări ciudate, de a găsi chestii geniale, de a găsi o viziune diferită. Copiii sunt experti în ceea ce noi numim gândirea laterală. Apoi, evident, în timp ce creștem, ne așezăm pe o linie logică, pe o linie rațională și toate chestiile acestea le bagăm deoparte. Problema este că nicio lovitură de geniu, e asta mă refer la orice descoperire științifică, nicio lovitură de geniu a fost folosită, a fost atinsă cu gândirea doar rațională, ci mereu a avut necesitatea de o gândire deosebită. La un moment dat, e un exemplu pe care îl fac mereu, dar vorbind doar de acum câteva sute de ani, e clar că primul care s-a gândit că oamenii, că pământul este rotund, deja e o idee destul de revoluționară, dar că există oameni care locuiesc în cealaltă parte a globului și stau cu capul în jos, e clar că a fost luat ca nebun și pus pe rog, pentru că evident era o idee așa de absurdă care nu putea să fie acceptată. Și
Asta în legătură, nu știu, când Pasteur a descoperit existența microbelor, e clar că, vorbind de acum 150 de ani, deci nu vorbim de Medioevo, a fost luat complet nebun. Cum să există niște animaluțe pe care nu le vedem, dar care provoacă boli? Evident că era o idee complet absurdă și totuși a avut dreptate. Deci, în timp ce raționalitate este ceva care evident, despre care evident avem nevoie în viața de zi cu zi, în momentul în care avem nevoie de o soluție originală, de ceva într-adevăr genial, trebuie să punem mintea asta deoparte, mintea rațională, și să ne apelăm la genius nostru, la partea noastră creativă, imaginația. La un moment dat era și Einstein care spune într-o frază celebră că mintea rațională este servitorul, în timp ce imaginația este adevăratul stăpân. Și noi am creat o societate care slavește sclavul și pune ca sclav stăpânul. Deci, și toate ideile lui Einstein, ideile geniale, el spunea că le-au venit în starea de meditație, în stare de în momentul în care a imaginat ceva, care a pus deoparte mintea rațională. Deci, ce se poate face în sensul ăsta? Cine me urmează de mult? Știa că acum 2 ani, mi se pare, oricum am vorbit în alte ocazii, am propus modelul meu de hyper-coaching, care conține de Flow Master System. Și primul punct în acest acronim, F, este Find the Source. Bine, eu cred că fiecare dintre noi trebuie să se gazească această sursă. Apoi, evident, eu nu intru în domeniul credinților fiecăruia. Dacă vreți să credeți la Sfântul Protector, la Îngerul Pazitor sau la subconștient, asta sunt doar numele pentru a indica ceva care conține niște răspunsuri, conține niște resurse pe care nu le avem la dispoziție de obicei. Să nu vorbim de faptul că, aici evident intrăm într-un domeniu foarte borderline, că și un om de știință, cum era Carl Jung, psicanalistul, spune că partea dreaptă de creierul sau subconștientul este de fapt legătura noastră cu subconștientul colectiv. Și nu întâmplător, nu este rar faptul că în parți diferite ale globului, în cursul istoria, oamenii diferiți au avut aceeași intuiție, aceeași idee. În acest sens se spune că ideile sunt în aer. Practic, mi place această viziune de o idee care se plimbă prin lume până când nu găsește un creier dispus să o accepte. Repet, sunt toate metafore. Adevărul este că în momentul în care avem nevoie de o idee genială, de o idee care ne va rezolva o problemă deosebită, pe care nu putem să o rezolvăm cu mintea noastră rațională, să o punem deoparte și să apelăm la îngerul nostru bazitor sau la muza sau la genius sau la ce vrem noi. Și poate descoperim că există o zonă al creierului sau al univers în care toate răspunsurile deja există și așteaptă doar că noi să ne conectăm cu ele. O zi bună în continuare!